Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi pentru ziua 982 a războiului din Ucraina sunt: Congresul solicită Statelor Unite ale Americii și NATO să ia în considerare posibilitatea de a ataca forțele nord-coreene în Ucraina. Președintele Zelensky spune că Ucraina nu va fi forțată să renunțe la teritoriul său, indiferent de rezultatele alegerilor din Statele Unite. Zelensky spune că o ciocnire militară cu trupele nord-coreene este o chestiune de zile, nu de luni. Vocea Americii relatează că, potrivit lui Mike Turner, președintele Comitetului de Informație al Camerei, aliații Statelor Unite ale Americii și NATO ar trebui să fie gata să atace direct trupele nord-coreene dacă sunt implicate în ostilitățile din Ucraina de partea Rusiei. Turner consideră de asemenea că Ucraina ar trebui să răspundă atacurilor rusești cu lovituri ale armelor aliate asupra țintelor aflate în adâncul teritoriului rusesc. El a subliniat că participarea trupelor nord-coreene la războiul împotriva Ucrainei ar trebui să fie o linie roșie pentru Statele Unite și NATO, iar aliații nu ar trebui să excludă atacurile asupra trupelor nord-coreene dacă luptă în Ucraina. Cred că SUA și aliații NATO ar trebui să discute serios și să ia în considerare posibilitatea de a ataca direct trupele nord-coreene dacă acestea se află în Ucraina și o atacă, a mai spus Turner. Potrivit acestuia, trupele nord-coreene nu au loc în Europa, nu ar trebui să atace o țară europeană. Și cred că este în interesul NATO și al Statelor Unite, în calitate de membru al NATO, ca trupele comuniste din Asia, Coreea de Nord, să nu mărșăluiască către o țară europeană și să o atace, a adăugat congresmenul. Cred că ar trebui să se discute că armata nord-coreeană să nu fie scutită de a fi o țintă militară validă a Statelor Unite și a NATO, a spus el. Potrivit ultimei evaluări americane, Coreea de Nord a trimis aproximativ 10.000 de militari în Rusia pentru antrenament și participare la ostilitățile împotriva Ucrainei. Președintele Ucrainei, Volodymyr Zelensky, a numit reacția de astăzi a țărilor occidentale la implicarea armatei nord-coreene una egală cu 0. De aceea este atât de importantă poziția de astăzi a lui Mike Turner. Ziua 982 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 1 noiembrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la aproximativ 696.410 militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi grele pe frontul din Ucraina, între care 1460 de militari, 6 tancuri, 20 de vehicule blindate de luptă, 26 de piese de artilerie și un lansator de rachete. Zelensky, într-un interviu acordat canalului de televiziune sud-corean KBS, a declarat că Ucraina nu va face concesii teritoriale indiferent de rezultatul alegerilor din Statele Unite și de sprijinul suplimentar pentru Ucraina. Președintele a subliniat că, indiferent de cine câștigă alegerile în Statele Unite sau dacă sprijinul politic al Statelor Unite se schimbă, Ucraina nu va face compromisuri cu privire la teritoriile sale. Asta numesc eu foarte, foarte mari cojones. Noul președinte al Statelor Unite poate fie să întărească sprijinul pentru Ucraina, fie să-l slăbească. Slăbirea sprijinului pentru Ucraina va oferi Rusiei ocazia de a ocupa mai mult din Ucraina. Slăbirea sprijinului pentru Ucraina nu ne va permite să câștigăm acest război. Și asta este adevărat, a spus Zelensky. Comentând posibilitatea unei schimbări în politica SUA în eventualitatea victoriei candidatului Donald Trump, Zelensky și-a exprimat îngrijorarea cu privire la potențiala presiune asupra Ucrainei. În cazul victoriei lui Trump, pur și simplu nu va putea forța Ucraina să dea totul și să ajungă în acest fel la o înțelegere cu Rusia. Nu cred că este posibil acest lucru, spune Zelensky. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip
pentru a ajunge la cât mai multă lume. În același interviu, Zelensky spune că Rusia intenționează să folosească soldați nord-coreeni pe câmpul de luptă din Ucraina în viitorul apropiat. Este o chestiune de zile, nu de luni, a menționat președintele. Președintele a mai menționat că cunoaște aproximativ 3.000 de soldați nord-coreeni care se află deja în tabăra de antrenament și că acest număr va crește la 12.000. De asemenea, sunt în curs de desfășurare aranjamente pentru a trimite trupe de inginerie și civil care vor lucra la uzinele militare ale Federației Ruse, a adăugat Zelensky. Acesta crede că Putin va încerca să obțină rezultate pe câmpul de luptă prin aducerea mai multor soldați nord-coreeni decât ruși, deoarece mobilizarea este nepopulară în Rusia. Acest lucru lovește ratingul lui Putin, pentru că majoritatea rușilor nu susțin mobilizarea și nu vor să lupte pentru Putin. Pentru Putin, Coreea de Nord este o cale de ieșire din această situație, iar pentru liderul său, pentru Kim Jong-un, este o oportunitate de a câștiga. Sunt sigur că liderul Coreei de Nord, precum Putin, nu ține cont deloc de viețile soldaților săi. Să sperăm că lumea liberă ține cont de viețile soldaților Ucrainei, cei care apără astăzi valorile și libertatea lumii libere, și va furniza tot ceea ce este necesar pentru a-i proteja. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.